Hei, toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod al meu. Sunt Selena cea mai tare și sunt alături de Dragoș și instalează acum Dragoș pentru Roblox, pentru că ne vom juca Roblox. Mai întâi le așteptăm și ne gândim la ce mapă să jucăm. Eu zic că la mapa Dragoș, eu zic că mapa asta, de lângă casa cea mare, asta. Așa. Două puncte. Nu, se numește doi emoji, foc și ochi de și încă unul de ochi de inimi și capa. Noi intrăm, oricum. Normal că nu înțeleg nimic de el. Nu, se numește așa. Mă rog, face pe YouTube, noi te postăm. De dislike, nu ne supărăm. Hai, nu relaxăm. De dislike, nu ne supărăm. O te face pe YouTube, noi te postăm. Da, măcar am rimp. Nu-mi place, dar de fapt în ce... Altceva. Știți ce muzică e? Andragogan cu Răzvan. Lasă o persoană înainte să vezi. Dacă nu o plă mai bine, nu urmărești. De dislike, nu ne supărăm. Mă rog, hai să găsim o haină. Nu costum de baie, haină. Pentru că așa zic eu, haină. Asta? Nu, că e prea urâtă. E urâtă, haina. Veți avea canalul meu în descrierea Irinei. Da, o să ne uităm și puțin pe YouTube. Tări. Da, ca să zară și la ei. Cred. Mamă, ce departe. Și mai e de asta, numai că mai e și unul sus, albastru. Costum de gel. Ce tare! De asta și hai să vedem dacă s-a instalat la păr. Adică s-a încărcat la păr, nu s-a instalat la păr. Uite, da, sărare. Aoleu. Mare ce-a făcut Dumnezeu. Fără nicio stres. Am dat gole, știi că nu ratez. Nu de mers. Mă rog. Hai, un por. Ce ziceți de acest coc? Normal că nu. Da, mamă, de la... Alegem părul ăsta? Ne, zici că avem un păr de vai de noi. Oricum ne întoarcem la păr. Da, de fapt am găsit și gata, haideți să ne plimbăm, să găsim și noi un prieten sau ceva, sau un bebe. Că sunt mamă acum, pentru că sunt pe asta și înseamnă mamă, pentru că părinte, adică mamă, adică dar dacă mă duc aici sunt copil, dar dacă mă duc aici sunt mamă. Mă rog, haideți să nu mai stăm mult. Hai să mergem. Pornim la drum. Acela nu s-a îmbrăcat cum de aici, de omul verde de aici vă îmbrăcați, dar nu s-a îmbrăcat atât de frumos, nici ăsta e un noob, deci nu știe. Mă rog, oh my god, ce fată mai e și asta. Noi nu o urmărim și încercăm să căutăm un băiat. Hai să căutăm. Unii sunt prin case și mai facem și prietenă cu niște fete. Că așa trebuie să mai fim prietene.
Da, sunt friend. Am un friend. Mă rog, dar n-am găsit niciun bărbat până acum. Un bărbat foarte, foarte, foarte frumos. Mă rog, nu trebuie chiar frumos. Stai să dau mai. Bătem. Sau aici e? Aici? Își spune că aici e un băiat. Nu e. Ce tristețe pe noi. Înainte găseam foarte, foarte, foarte mulți, dar acum nu mai găsesc. Ba da, uite. Ba da, hai! Nu fi așa. Vrei să fii cu mine? Nu sunt moldoveancă, dar zice. Oh my god, chiar vrea cu mine! Oh my god! Ura! Sunt cu el. Băi, da, nu mai sta în viteză, pentru că... gata. Vine și Dragoș în curând. Dragoș, o să găsești foarte multe fete. Dacă știi cum am îmbrăcat eu. Hai să ne dăm nume. Haideți, Mara. Așa. Ok, haideți sus. A venit un noob și nu vreau să fiu cu el. E atât de groaznic de urât. Oh my god, nu-mi place de el. Ajutați-mă! Dacă era un bebe, tot nu vroiam. A început VIP de la 5G. Mă știi după mers, cover dintr-un mers, cel mai mare VIP, mă vezi cum strălucesc. Ok, acum VIP, doresc. Spark Batman. Dar de ce nu-i adun? Mă rog, hai să... dar se duce la băiat. Mă rog, hai să stăm la televizor. Da, stai că nu văd la TV. Avem și aici radio. Da, nu putem să punem. Dacă era, puteam să pun Fadet și... Pardon. Așa trebuie să facem în jocul ăsta. După cum vă arătă, până acum cum v-am arătat, așa trebuie să se facă. Să facem. Ne schimbăm, ne îmbrăcăm, ne alegem altă coafură. Dragoș, vii și tu. Da. Îi facem o farsă, da. Acel băiat. Hai. Carantan, când se ne viața una, două, să mai am să cantin și în somn, lasă-mă să dorm. Mă rog, hai, stăm aici, puțin, îl așteptăm sau e aici? Da, e aici. Hai să ne ascundem, după... Hai pe bune! Gata. Shift. M-am ascuns de el. Dar cred că m-a văzut și așa. Nu m-a văzut încă. Băi. El dă orică mine. Ăștia mă văd. Dar băiatul se menține. Să dau una primul loc. Asta mă spanează în vlog. Ne ducem puțin afară când se face noapte. Lanterna avem. Bine, dar se vede destul de bine lanterna. Ce mai așa? Hai să intrăm în casă. Așa, ăsta are... Da.
Are față, da, troll, cred. Troll, da, troll. Hai să ne ascundem. Sunt fata cu tricou cu sos soldat, vopsită roz, ca totul îi scrie în vino. V-I-N-O. Vino. Da, stai că nu merge, că trebuie în engleză. Da, unele și în română. El stă normal în pat. Ce tare! Dar cum a făcut? Că vreau și eu să fac. Nu e corect. Oare cum a făcut? Că nu știu. Da. Mulțumesc pentru nimic, prietene. Acum mă duc să-mi fac și o prietenă. Credeam că s-a făcut seară. Prietenă? Da, stai că ea se duce. Ăsta crede că îmi caut și alt prieten. Dar de ce nu facem noi grup 5 gang? Mă duc să mai caut băieți. Că în grupul 5 gang e doar o fată. Mă rog. Nu Bixila. Cred că și el filmează, dar nu cred. Stau pe jos. Mă duc să mă schimb sus. Dar să nu vină ăla. Băiatul. Unde e o cameră unde are două? Uite, aici. Ne ascundem. Acum să ne îmbrăcăm. Nu știu în ce în asta. Nu că am mai fost în alt joc, tot în asta rămâne. Vreau tricou ca Diana Condorache. Nu găsesc tricou cu Diana Condorache și Ghiozdancu. Și să știți că era și un concert. Bă, spate în spate. Bate. Pe bune. S-a făcut seară? Nu, încă e zi. Dar mă deranjează că e acolo și se pare că ți se pare că e seară, dar nu e. Băi, cine joacă la noi? Când se face seară mă duc să caut. Băi, pentru grup, echipă sau grup. Și mai căutăm și o fată. Six gang. În sfârșit s-a făcut seară și pot să am lanterna în mână. Ok, putem să căutăm doar un băiat sau nu. Un băiat. Să fie decât o fată ca în 5G. Mă rog, chiar dacă nu avem lanterna, tot îl luăm pe băiat. Băiatul ăsta. Hai să-l luăm. Îl ducem în casa aceea albastră. Bagă-te să nu te vadă cineva și gata. Da, deci ce-ai chemat tu? Eu și mă fac și în casă. Mă rog. De la afară și o dau afară. Pleacă din casa mea. Din casa lui. Pleacă că nu ești tu prietena lui. Nu te-ai făcut tu. Mă lăsați în pace că cu el m-am făcut doar prietenă. Aoleu. Eu mă duc la baie și plâng. Mamă, cum ne vede.
Plecați afară. Vă izgonesc. Băi, dar plecați! Ăștia nu plec, nu glumă. Ăștia nu e de glumă cu ei. Gata, gata, prietene, că tu ești bărbat, dar tu plângi. Și eu am înnebunit de ăștia că... Ce? Eu am 5 gang. Te angajați, Dacă nu vine să-i dau foară, îi dau foară. Nu-mi place să fie o grămadă oameni. Hai că e pe bune. Hai să fie doar două fete și un băiat. Ne mutăm în altă casă. Tu nu vii cu mine? Hei, stau pe tine dacă nu vii. Așa mașină de 70.000. Focus, focus, apăr banii. 500 de ca soldanii. Money, easy, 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 easy. Oh, ok, am făcut așa doar să... Eu nu știu câți bani am aici în joc. Dar tot ce știu e că am prieteni și stau cu el, că nu am bani de foarte multe case. Ce? Nu e corect. El bagă Robux, dar eu nu. Dar stai că el bagă bani, dar eu nu vreau să bag, că mă ceartă mama. De fapt mă sună și nu vreau să bag bani. Chiar dacă bag 1.000.000 de, sau cât, hai că dăm și eu cu el, că mesom. Dar cum e? Nu. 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 Oh my god. Flos! Flos! Nu. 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 Pot și eu să fac un dan din Fortnite. Ura! Oh, pot mai multe. Zic. Yeah. Tușesc. Dă-te, că mă dai jos. Mă dai jos. Opa. Cred că a plecat acel da, a plecat, mă rog. Băi, dar mă rog. Acum nu am prieten să pierd. Trebuie să mă chinui să caut altul. Băi. Nu. Help! Help! Help me! Hai să o dăm pe video. Dar cum fac ca să pot? A, da, îmi dau reset character. Îmi dau reset character. Hai. Îmi dau reset character.
puteam, da. Sperăm că v-a plăcut tare. Mă rog. Două anunțuri avem pentru voi. În primul rând, dacă vreți să știți care a fost... Mama mea ce a făcut și fata aia. Unde... Pingă noaptea asta scurtă. Hai să luăm un copil. Scurtă. La cumară n-o să riscu 100%. Vreau doar să te împingă. Noaptea asta e scurtă. La cumară n-o să te riscu 100%. Și... Cum florești tu? Și nu știu că vorbesc pe limba ta. Nu știu ce vezi doar în oglinda ta. Vreau doar să te pungă. Noaptea asta e scurtă. La cumară nu să te scurtă. Aoleu, cât am făcut. Pe el niciun caz. Pielea lui e urâtă. Vreau o piele frumoasă. Și mami. A pus cu ea pe mine e funny. Vei ce cântare. Uite-te, nu se fe. Ia mă dezbată. Ia mă dezbată. Are ochii ăia de model. Și nu știu că-ți vorbesc pe limba ta. Nu știu ce vezi doar în oglinda ta. Vreau doar să te pungă. Noaptea asta e scurtă. La cumară să nu să te spui 100%. Vreau doar să te împingă. Noaptea asta e scurtă. La cumară nu să te spui 100%. Să te împingă. Noaptea asta e scurtă. O, mamă, ce păr are asta. Vreau și o părcăiacă. Odată am văzut o fată, nu, o femeie Mirela la o emisiune cu Vulpița și Viorel și vreau și eu. Stai, lasă-mă și pe mine cu voi. Da, Dorian Popa și Shelly au făcut o muzică. Așa, acum e Andreea Păstanica. Să dăm puțin mai tare la Andreea Păstanica. Swipe, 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 swipe. De pe hype, swipe, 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 hype. De pe hype, știi, de pe vlog sunt Andreea Păstanica. La zi se flexează, dar de fapt nu spune nimica. Știu că tu mă placi, mă gâiși ca jul meu. Viața mea ești viața mea, doar că în DM. Rutop, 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 rutop. Mare avestare și pe TikTok. Video, știi să vedem, să nu stop. Pe Mariga, stop. Hai top, merge la loc. Mare swipe, hai strigă, strigă, swipe. Play, swipe, play, swipe, play, swipe. Swipe, swipe, play, swipe, play. Swipe, swipe, play, swipe, play, swipe, play, swipe. Hai după hype, swipe, swipe, play, swipe, play, swipe, play, swipe. Hai de pe hype, știi? Acum X, Ariana, așa are fata, stop,
În prima ligă să faci două, mergem pe primul loc. Mare, strigă, swipe, play, play. Uite pe hype, swipe, play, play. Play. Click, stai pe loc. Stai pe loc. Stai pe loc. Stai pe loc. Shop. Swipe, plus. Uite pe hype, swipe, plus. Uite pe hype, hype. Uite pe hype, plus. Uite pe cloud. Ok, va urma altă muzică, dar nu știu ce muzică. Aoleu, focuri. Hai focuri, mai bine. Sau nu, la măruță. Sau nu la măruță, scuic. Băi, am trecut. Iubita mea. Sunt libru simplu. Pentru ea e la cineva. Iubita mea. Asta îi place și lui Dragoș. Deci să fiu sinceră. E ai mei. Eu nu știam, dar am avut dreptate. Ce? Da. Tu de cât timp filmezi? Sumuna. Unde stau? Da. Uite mea. M-am apucat cu un kilo de ăștia. Care să iau ăștia sau ăștia? Ia, da. Ok. Iubita mea. De ce? Ambele sunt blugi? Nu, cred că ăia sunt pantaloni, atât. Nu știa! Iubita mea. E pe dor și eu încă filmez. Și zic cu voce tare oricum. Dar m-am plictisit de muzică. De muzica asta, da. Bibi. De fapt, asta nu mai e populară. Nu mai e populară. Ce? Îl știu pe băiatul ăla. Cine e? O las sau nu? Eu nu o las pentru că nu-mi place, nu mai e populară. Asta e populară.
străzi din București. Dragoi, mai facem... Hai! Da, urâtul ăsta care are măstașă să fie cu Andra Goga, cea mai frumoasă. Dar nu cred că s-a abonat cineva la mine, decât un abonat. Dar mi-aș dori să se aboneze Andra Goga la mine, că... I-am dat la Maxi primit un comentariu că am un canal din și am mai multe trofee decât el. Dacă se abonează la mine. În povești, când vreau să amintești, hai, Doamne! Ce ai, Dragoș? București, pe... Cam atât a fost cu video de azi. Sper că v-a plăcut și nu uitați să apăsați butonul de like. Pa!